even get to cross. Avem mă, salutare lume! Deci acest video la un episod mai special. Doi dintre voi ați vrut să-i fac o față lui Alexandra, așa că o să încerc una clasică, să nu se supere sau să mă rog. Și dacă vă mai vreți, nu știu, m-am gândit foarte recent la farsa asta, pentru că nu avem alte farse să fac. Am încercat să mă fac una cu Instagram-ul, să fac un cont fals, după aceea să-i scriu acolo și să... da. Și dacă vă place să mai vedeți episoade de pe canal, să un like, să faceți foarte multe like-uri, subscribe și cupățări. Hai să începem. Deci, să vă zic cum facem. Deci, avem una bucată clip. F12. Schimbat astea. Bun. Punem acea. Bam. Și din 160 de abonați băgăm să facem o mică schimbare, 200 de abonați. Să fie acolo. Like-uri. Eu o să vadă că, eu o să se ducă pe canalul meu și o să vadă că nu o să am atâția abonați. După aceea o să creadă, mă, ce se întâmplă? Deci voi acum băgăm 14 like-uri, dă pomană. Dislike-uri, punem 2 dislike-uri, după aceea să nu fim așa. Și vizuri, la vizuri o să vadă. La vizuri băgăm mă 83 de vizuri, na, 83 de... Hai mă, 83 de vizuri. 83 de vizionări. Hai mă, nările tale. Bă, frate, am fost pe la mare, că nu știu dacă m-am zis. Am fost pe la mare și... nu mai știu ce mai există astăzi. Asta beau o mică mare. După cum vedeți, sunt și negru. Bun, deci, și hai să băgăm. Bun, avem așa. Băgăm un... Uite mă, suntem populari. Băgăm așa un mic mare screenshot. Așa. Și dacă răspunde, hai să-ți dau poza. Și dau pe pauză. Facea până când răspunde. Bun, fraților, am revenit. Pus. Da, Tamic. Uite-te la numărul de abonați. Și... da, un pic, să dau poză. Un pic așa. Și... un din astea. O văzut de aia. Hai, băi, bă! O văzut, aia că mă aștept. A, trebuie să citesc acum. Hai, mă! Hai că pușc, hai că scrie. Ma, ia.
E o farsă destul suficient de ok în care puteți faceți la orice prieten sau prietenă. Ia! Vecita! Ia mă, stați un pic, cât e... Ia să vedem, așa. Ce ai de spus? Mai țin puțin. Wow, vegetative. Me vine mucho. Asta. Fac o... Fac toată treaba. Și la mine cu... Bun, facem o șmecherie, o din asta. Și băgăm nu 236. Fac ceva? Magie. Yo! Bun, deci băgăm o de asta. O din asta. 342. Bun. Oh, atât. Până. Poc și poc. Înainte să intri pe la spune sunt faimos și o să fii mai mult. Gata, bă, gata. Alex, Nica și Bie, care ne mulțumesc foarte mult de farsă, chiar am vrut să văd. Sper că m-a făcut farsa. Ia te mă, gata mă, ați vrut farsă, n-am făcut o farsă. Bă, n-a fost nici una asta. A fost una super bună, adică gen, nu s-o supăr nici așa. Dacă m-a făcut apăsă pe butonul de like, foarte interesant și căpățel, iau pe cabil, și ne scriu de toate de recomand.